Pupii, ce faceți? Ați fost cu minți astăzi? Vreți să ascultați povestea Ursul păcălit de vulpe? Da! Iar pentru mămicile voastre vă dăruiesc acum un buchet de flori. Și pentru voi un pupic dulce. Și acum haideți să ascultăm povestea Ursul păcălit de vulpe. A fost odată ca niciodată, că dacă nu ar fi, nu s-ar povesti. A fost odată o vulpe vicleană ca toate vulpile. Ea umblase o noapte întreagă după hrană și nu găsise nimic de mâncare. Făcându-se ziua albă, vulpea iese la marginea drumului și se culcă cu botul pe labe sub o tufă, gândindu-se ce să mai facă ca să poată găsi ceva de mâncare. Șezând vulpea cu botul întins pe labele dinainte, îi vine un miros de pește. Atunci ea ridică puțin capul și uitându-se la vale, în lungul drumului, zărește venind un car tras de boi. Bun, gândind vulpea, ia ca hrana ce-o așteptam eu. Și îndată iese de sub tufă și se lungise în mijlocul drumului ca și cum ar fi fost moartă. Carul, apropiindu-se de vulpe, țăranul ce mâna boii o vede și, crezând că-i moartă, cu adevărat, strigă la boi: "Trrr! Oh! Trrr! Oh!" Boii se opresc. Țăranul vine spre vulpe, se uită la ea de aproape și, văzând că nici nu suflă, zise: "Dar cum naiba a murit vulpea asta aici? Ce frumoasă cațavei că am să fac neveste mele din blana vulpoaicei." Zicând așa, apucă vulpea de după cap și, târând-o până la car, se oprește și o aruncă deasupra peștelui. Apoi strigă la boi: "Hăi, Șoian, cea bugurean!" Boii pornesc. Țăranul mergea pe lângă boi și tot îndemna să meargă mai iute, ca să ajungă de grab acasă și să iei iute pielea vulpii. Însă, cum a pornit boii, vulpea a început cu picioarele a împinge tot peștele din car jos. Țăranul mâna, carul scârțâia și peștele din car cădea. După ce hoața de vulpe a aruncat o mulțime de pește pe drum, binișor sare și ia din car și cu mare grabă începe a strânge peștele de pe drum.
După ce l-a strâns grămadă, îl ia, îl duce la vizuină și începe a mânca, că tare-i mai era foame. Tocmai când a început a mânca, iaca vine la dânsa și cu mătrul urs. Da, bună masă cu mătră! Ții! Dar ce mai de pește ai? Dă-mi și mie, te rog, că tare mi-este foame și mi poftă. Ia mai pune-ți pofta în cui cu metre. Că doar nu pentru gustul altuia m-am muncit eu. Dacă ții așa de poftă, du-te și-ți moaie coata în baltă ca mine și vei avea pește să mănânci. Învață-mă, te rog, cu mătră, că eu nu știu cum să prind de pește. Atunci vulpea rânji dinții și zise: Aoleu, cu mătre, dar nu știi că nevoia te duce pe unde nu ți-e voia și te învață ce nici nu gândești? Ascultă, cu mătre, vrei să mănânci pește? Du-te diseară la băltoaca cea din marginea pădurii, vâră-ți coada în apă și stai pe loc, fără să te miști până despre ziua. Atunci smuncește vârtos spre mal și ai să scoți o mulțime de pește, poate îndoit și întreit decât am scos eu. Ursul, nemai zicând nici o vorbă, alergă în fuga mare la băltoaca din marginea pădurii și își vâră în apă toată coada. În acea noapte începuse a bate un vânt rece, de-ți îngheța limba în gură și chiar cenușa de sub foc. Îngheță zdravăn și apa din băltoacă și prinde coada ursului ca într-un clește. De la o vreme ursul, nemai putând de durerea cozii și de frig, zmuncește odată din toată puterea și sărmanul urs, în loc să scoată pește, rămâne fără coadă. Începe el acum a mormăi cumplit și a sări în sus de durere și nervos pe vulpe că l-a amăgit, se duce s-o ucidă în bătaie. Dar și reata vulpe știe cum să se ferească de mânia ursului. Ea ieșise din vizuină și se vârâse în scurbura unui copac din apropiere și când văzu pe urs că vine, fără de coadă, începu a striga: Hei, cu metre, dar ți-au mâncat peștii coada? Ori ai fost prea lacom și ai vrut să nu mai rămână pește în baltă? Ursul, auzind că încășereata vulpe îl mai ia și în râs, se înciudează și mai tare și se repede iute spre copac. Dar gura scorburii fiind strâmtă, ursul nu putea să încapă înăuntru. Atunci el căută o creangă cu cârlic și începe a cotrobăi prin scorbură ca să scoată vulpea afară și să-i dea de cheltuială. Când apucă ursul de piciorul vulpei, ea strigă: Trage, nătărăule, mie nu mi pasă, că tragi de copac,
Iar când anină cârlicul de copac, ea strigă: "Văleu, cu mătre, nu trage, că rup piciorul! Auleu, cu mătre, nu trage, că rup piciorul!" În zadar s-a năcăjit ursul, de curgeau sudorile, că tot n-a putut scoate vulpea din scorbura copacului. Și ea ca așa a rămas ursul păcălit de vulpe. M-am suit pe oșa și v-am spus povestea așa. Copii, sper că v-a plăcut această minunată și frumoasă poveste, iar eu vă aștept în continuare să vă abonați pe canalul meu de YouTube pentru a asculta multe și multe alte povești frumoase.